la sediul Autocăvălcescu, dealer la autorizat BMW, și ne pregătim să plecăm către circuit, către Adâncata, unde vom face câteva teste cu BMW-uri pregătite cu pachete în performance. Se pare că nu o să avem noroc de vreme până tocmai ce a început să plouă. Atâta e zăpada la Ploiești și la Câmpina, din grindină. Ați văzut? Uitați-vă pe Facebook la prieteni și la cunoștințe ce se întâmplă pe acolo. Atâta e zăpada. Sper din suflet ca norul de acolo să nu ne aducă zăpada asta aici și să ne putem continua evenimentul. Am pregătit un eveniment foarte frumos pentru voi și de aceea ne dorim să țină vremea puțin cu noi, astfel încât să-l încheiem cu bine. Începe cu BMW M Performance Fascination. Asta înseamnă că v-am pregătit un exercițiu dinamic alături de BMW Certified Driver Trainer, colegul meu, Ovidiu Gelea. Amândoi sunt traineri cu experiență. Radu aici este și campion la drag. Îmi place să meargă tare pe aici, pe linie dreaptă. Nouă ne place mai mult pe viraje. Iar Ovidiu Gelea este campion de karate, dar în același timp, așa că aveți grijă, nu-l supărați, în același timp conduce cea mai de succes echipă de copii din România de karate, echipa Sagittarius, care câștigă toate campionatele când se duc, iau cam 10 medalii de aur, 2 de argint, 1 de bronz, din 13 posibile. Deci rup tot unde se duc. Echipa asta este antrenată de Ovidiu de câțiva ani, iar acum proiectul lui cel mai mare este să participe pentru prima dată o parte din karate, care se numește ce parte? VKF, va fi omologată și admisă ca să participe la Jocurile Olimpice. Așa încât Ovidiu și-a propus să aducă primele medalii de la Jocurile Olimpice la karate copiii lui. Succes, Ovidiu! Aceasta este tehnica de utilizare a volanului de bază. Ea este eficientă pentru majoritatea situațiilor pe care le veți întâlni astăzi, mai ales pe partea de circuit. Dacă este nevoie să avem un unghi mai mare al roților, din tehnica de bază, trecem în tehnica încrucișării mâinilor. În momentul în care mâna de lângă coapsă trece pe cealaltă mână și avem din nou mâinile în poziție la ora 9 și la ora 3. La fel și în cealaltă parte. Împingem, mâna așteaptă și în momentul în care mâinile avem una lângă cealaltă, mâna de râs se suprapune și avem din nou mâinile la ora 9 și la ora 3. Deci, tehnica de bază pe care o folosim pe circuit în cele mai multe situații, tehnica încrucișării mâinilor pe care o folosim atunci când avem de întors mașina pe un arc de păr, dacă vrem să parcăm mașina, și mai există tehnica de urgență, care este așa. Tehnica de bază. Eu spun că tehnica de urgență e mai bună soluție. Depinde foarte mult de situație. Pentru noi doar pentru urgență, e mai bun control. Doar pentru urgență, da. Doar pentru urgență când virezi dreapta, stânga și drept. Ați văzut vreodată un volan de Formula 1 cum arată? Da, văzut. Da. Volanul de Formula 1 are o parte aici în dreapta, o parte în stânga. N-are nimic sus, n-are nimic jos. De ce? Pentru că nu ne trebuie. Nu ne trebuie, normal. Nu ne trebuie partea de sus, ne trebuie partea de jos. Aici avem unghi mai mic, într-adevăr, dar oricum pe stradă acest unghi de virare este suficient pentru 99% din virajele de pe stradă. 99%. Ce înseamnă? Viraj maxim la dreapta până aici. Corect. Suficient 99% și la munte pe arcele de păr. Poate vreun ac pe la Monte Carlo din ăla să nu putem lua și să facem... Păi și Rosberg nu face cu podul palmei așa. Rosberg are gogon din ăla pe volan. De taxi. Ok, mulțumesc. Bun.
Aurel, ai atacat prea devreme, tu ești prea devreme. Și ați ratat rampa pe viraje. La interior aici. Bun, foarte bine. Și acum deschizi ușor, progresiv, accelerezi. Bun, bun, bun. Foarte bine, foarte bine. Accelerația prea repede, Tibi, trebuia să mai aștept. Unde te grăbești așa? Deschizi accelerația progresiv cu aceeași viteză cu care deschizi unghiul volanului. Nu te repezi. Te-ai repezit, ai subirat, ai ieșit de pe tras. Hai mai aproape de mine. Foarte bine, foarte bine. Hai la interior, aproape de jalonul roșu, deschide unghiul volanului, deschide accelerația, foarte bine și interior. Ridică privirea, uită-te înainte unde vrei să mergi, dă drumul la volan, deschide, foarte bine, excelent, bravo. Reducem viteza și luăm linia boxelor. Gata. Și cu circuitul? Parcăm mașinile una în spatele celelalte. Cum a fost? După aceea ne întâlnim afară